Ce mai sunteți? Pe balcon, dar să sperie. Le filmez, vrei să fac un video. Dar tare sunteți frumoase. Ai, E pe firmă câte de voi. E du-te pe firmă, uite pe firmă. ce norocos sunteți că pe casa mea. Ca uite pe firmă, mă. Da, mamă, le filmez. Dar era plin. Era plin, erau vreo 100 pe aici. Ele vin. Mai, dar nu ți-am zis că ieri, mamaie, dar la noi vin rândunelele. Numai la noi. Da, uite acolo s-a pe firmă. Nu, aici sunt frumoase. Da, aici e frumoasă, uite ce frumoasă. Că Fac s-au un minut de adunat film. așa. Fac un minut. Minunate. Aș vrea așa să fiu rândunică. Să nu spui niciodată asta. Și de Dumnezeu cine știe ce suntem noi pe altă planetă. Nu, aș vrea. Ai vrea să fii rândunică și eu aș vrea să fiu o pasăre, să zbor. Și uite zbor cu avionul. Eu spun stau după mine. Bună. Dar serios. Dar uite, e cum stau pe zi, acolo stau frumos. Parcă sunt vieți. Uite cât de frumos aici stau. Ce mănâncă rândunelele? Și leopoile cu ele vieți, ia să zic. Ei stau acolo. Și învață puișori, mamaie. Învață puișor, cred că să zboare, mama. Uite, nu vezi cum se aduni, uite ăla-i puișor care se... Măi, da, asta are, cum ți-am zis eu, mamaie, când are... Măi, uite cum zboară, uite, mamaie, în casa noastră. Dar numai la casa noastră se adună. Aici. Casă nouă, vai, dar tare frumoasă. Uite, pe firmă, du-te roată până acolo. Da, mamă, le iau.